Salutare tuturor! La acest butuc, foarte mulți dintre noi am fi tentați să spunem, e perfect, fac guiot. Am cordiță stânga, cordiță dreapta, butucul a ajuns la a doua sârmă, numai bine. Dar oare este pregătit acest butuc pentru guiot? Dacă aș face o greșeală acum în vie, această greșeală îmi va rămâne foarte mult timp. Rămâneți alături de mine și vom vedea până la sfârșit cum abordez formarea acestui butuc, ce decizii iau în privința lui, de ce nu fac guiot acum și ce tăieri de formare voi face, astfel încât să am un butuc de vie sănătos, viguros și care să-mi dea mult timp de acum înainte struguri. Am plantat acest butuc anul trecut. Nu am intervenit absolut deloc asupra lui. Singurul lucru care l-am făcut a fost să-i asigur creșterea verticală. I-am pus un tutore și atât. L-am asigurat pentru iarnă cu brațele legate. El a crescut bine, a crescut drept, a ajuns la a doua sârmă, brațele sunt coordonate bine, am putea forma guiot. Totuși, tija este suficient de subțire, nu mi se pare viguroasă. Brațele de asemenea sunt subțiri. Nu cred că sunt pregătite să le transform acum în cordiță de rod. La via tânără, o greșeală foarte mare este să confundăm înălțimea cu vigoarea. Nu înseamnă că dacă este ajuns la a doua sârmă, butucul este pregătit de rod. Nu înseamnă că dacă cele două brațe sunt pornite bine, în direcție bună pentru guiot, nu înseamnă că putem face guiot. Am stabilit că nu voi păstra aceste două creșteri laterale la a doua sârmă care să le transform în brațe de rod. Nu voi face guiot acum. Dacă privim bine butucul, mai apare o tentație. La mijloc, la prima sârmă, am alte două creșteri laterale. Mă bate gândul să formez două niveluri de corzi de rod. Aș lega așa cum este, urmăresc, practic sunt două niveluri de rod, aș folosi spațiul foarte bine, aș avea o eficiență a spațiului, aș avea o recoltă probabil mai mare având două paliere de corzi de rod, dar cu toate acestea, privind butucul, realizez că la momentul acesta nu îmi doresc struguri mulți. Îmi doresc un schelet bine consolidat, cu un lemn sănătos și viguros, care să-mi poată susține în viitor recolta. Mai mult decât atât, dacă aș merge cu acest butuc tânăr, cu două paliere de rod, ar însemna ca butucul să pompeze energie, să pompeze sevă în mai multe direcții. Ar fi un efort foarte mare pentru el. Suplimentar, aș avea o masă foliară foarte mare, adică vegetație, frunză prea multă. Frunză prea multă înseamnă că la acel moment butucul ar fi supus la o presiune extremă în ceea ce privește bolile. Mană, făinare și mai ales, în primul rând, mai ales putregaiul. Frunză multă la vița de vie, știm cu toții că înseamnă că butucul nu este aerisit și că automat avem putregai. Care este raționamentul meu? Ca și atunci când construim o casă, voi începe cu fundația, apoi construiesc etajele. Nu mă interesează să am un butuc slab cu două paliere de rod care să-mi dea câțiva struguri. Mă interesează să am un butuc viguros. Din acest motiv voi tăia cordițele superioare, îmi asigur 1-2 lăstari care să-mi dea cordiță viitoare, deci păstrez ideea de guiot, celelalte două cordițe inferioare le voi elimina și apoi mă ocup de tijă. Voi scurta cele două cordițe astfel încât să-mi las 2 muguri, 1-2, de preferat 2, care să aibă o orientare viitoare suficient de bun astfel încât să formez cordițele laterale. Cel de stânga îl voi scurta de aici, iar celălalt să-l scurtez de aici, de deasupra acestui mugure. Sper să-l păstrez. După cum vedeți, am păstrat aici un mugure care să-mi pornească stânga și aici o să-l leg și voi avea un mugure care să-mi pornească iarăși în partea cealaltă. Acum voi merge la prima sârmă, la cordițele care le gândeam
primul palier. Le voi suprima pe ambele. Am hotărât că butucul meu nu este pregătit pentru asta. Poate într-un viitor voi trece și la această soluție. Acum mă uit pe trunchi în jos. Între punctul de formare a viitoarelor cordițe pe care mi l-am ales eu și baza butucului, nu mai am nevoie de lăstari tineri. Dacă i-aș lăsa, acești lăstari ar crește și aș transforma butucul într-o tufă. Ar crește în toate direcțiile, ar deveni o tufă. Mai mult decât atât, ar consuma foarte mult din energia butucului. Și atunci ce fac? Voi păstra cei doi lăstari care i-am ales în vârf, iar ceilalți lăstari, ușor, ușor, îi elimin. Cu foarte mare atenție, butucul este tânăr, nu am nevoie să afectez trunchiul și tai. Nu o să-i tai orbește. Să presupunem că vreunul din lăstarii lăsați pentru formarea corzilor de rod pățește ceva, îi se întâmplă ceva. La iarnă îngheață sau se rupe sau o boală. În această situație butucul meu ar fi compromis. De aceea voi lăsa o rezervă la baza butucului. O rezervă în vie nu înseamnă neapărat dezordine, o rezervă înseamnă siguranță. Aș fi tentat să las cei doi lăstari de aici, de lângă altoi, de lângă locul în care a fost altoit butucul. Mi-este teamă să nu fie din port altoi și atunci o să-i suprim. Mai am doi lăstari potriviți aici. Voi păstra unul dintre ei. Pe cel de la mijloc este mai bine dezvoltat, îl voi păstra pe acesta. Pe scurt, am avut 3 tentații la acest butuc. Să las corzile lungi pentru că dădeau bine, să formez guiot pentru că butucul ajunsese cu corzile la a doua sârmă și să îl formez pe 2 paliere pentru că am zis eu ar fi putut să dau un rod bogat la anul. Butucul nu era pregătit, nu este pregătit pentru asta. Am scurtat lăstarii superiori de pe prima cordiță, de la a doua sârmă, i-am scurtat astfel încât să am o orientare bună pentru viitoarele cordițe. Am curățat tija, trunchiul butucului de creșterile de care nu am nevoie și mi-am lăsat o rezervă jos, în caz de Doamne ferește, să fie acolo. Mai departe, ce am de făcut pentru viitor la acest butuc? În primul rând urmăresc mungurii, lăstarii porniți de pe cordițele care mi le prefigurez eu de rod. Îi urmăresc la momentul la care ajung la o lungime de 15-20 de centimetri, îi îndoi și îi leg astfel încât să am orientarea ideală pentru cele 2 viitoare cordițe de rod. Mai departe, regula de aur la butucul tânăr. În primul an nu am nevoie de fructificare. Voi elimina orice înseamnă tendință de a fructifica. Inflorescență, strugurel pornit mic, elimin tot. Nu am nevoie. Un strugure pe acest butuc înseamnă la acest moment energie foarte mare consumată de butuc. În cazul în care astfel de materiale despre tăierile de formare la butucii tineri vă sunt de folos, scrieți-mi în comentarii și vom continua cu astfel de materiale. De asemenea, dacă considerați că tutorialele făcute de mine, bazate pe experiența mea reală din gospodărie, vă sunt utile, nu uitați să vă abonați la canalul nostru Fantastica Viață de la Țară. Și dacă considerați că v-au fost utile, lăsați-mi acolo un comentariu. Până la următorul film pe care îl vom face, vă doresc să aveți spor la lucru și un rod cât mai bogat.